Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație de avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o viziune captivantă. Cristina, pregătește-te, ia poziția cea mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Simți treptat cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant.
4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Liber. Ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 3, iar la 3 îl invităm în fața noastră pe Leonardo da Vinci. 1, 2, 3. Ah, adorabil. Da, venise și zilele trecute la mine el. M-am Îl conectat. aveam și eu în gânduri. Probabil asta a fost. Bine, cum arată? Cum s-a prezentat? Ok, sunt mai multe forme. E ca o parte subliminală cu forma bătrână a lui. Mhm. Din cauza că el se identifica cel mai mult cu partea lui mai bătrână și din cauza că ai amprenta cea mai mare Și cu probabil toată cunoașterea lui și noi acolo. așa îl Mhm. așteptăm de a-l vizualiza. Ah, genial. Ok, Cristina, îmi permit să vorbesc cu el. ok. Număr de la 1 la 3 și la 3 mă lași cu el. 1, 2, 3. Leonardo, te salut. Salut, voinici. Îmi permiți să-ți dau câteva întrebări despre tine, despre activitatea ta. Sunteți mulți interesați? Zi, aici am timp, Îți mulțumesc mult. cu drag. Spune-mi, te rog, ce emoție simți cel mai adesea când privești lumea noastră contemporană? Nu vreau privesc. Nu mă uit la cea contemporană. Mă uit în viitor simțind. Tu vorbești din alt timp. Da. Ne-ar interesa dacă ai privi lumea de astăzi pentru a o
dau o apreciere. Să fac o fereastră. Fă-o, te rog. Făcut-o. Ce simți? Foarte mulți. Um, Incapacitare a spiritului. Zgomot. Haos. Haos. Și guvernarea răului. Nu a valorilor spirituale profunde, nu. Mergeți încotro care vă dați de ziduri, vă trântiți cap în cap. Nu alergați la un loc. Și asta când m-am uitat deasupra. Da. Cum îți Tot percepi? biserica vă guvernează. Mhm. Da. Îi Da. permitem. Până când sunt doar cei care dictează. Măcar pe vremea noastră făceau ceva pentru omenire, pentru spirit. Înălțau prin bunul gust. Deși o subjuga apelând la alte lucruri. Și noi contribuiam. Îmi permit să te întreb, cum îți percepi tu esența în acest moment, dincolo de vreme și spațiu? Corpul sau tot ce am făcut. Tot ce ai făcut. Corpul Eu este ca doar un Leonardo. instrument. Păi eu ca Leonardo. Da, Trecător, inutil, oarecum. Părel, o experimentare. Eram prins acolo și sunt prins. Știu că sunt lucruri măreți, dar nu sunt măreți, sunt limitate. Se poate mult mai mult. Mereu m-am uitat la mâinile mele și m-am gândit că nu dau totul, că se poate și mai mult. Se poate să lucrezi din aer, să creezi din aer. Dar trebuie să țin o foaie, un creion, pensulă și să mă uit. O trebuie să folosesc mintea. Mi-ar fi plăcut să folosesc mintea direct, mintea, mâna. Știam că zei să fac asta. ce cuvânt sau simbol te reprezintă cel mai bine acum? Acum în starea unde sunt, Da, peniță. cel ce Peniță. aduce sau cel De ce adauguri de transformă? aur. Modelează și creează. Scrie în aer, desenează și se întâmplă. Aici pot, acolo nu puteam că nu vedeam. Dar aici nu e nimeni lângă mine. Sunt singur. Și steau veacuri. Și mai vin unii alții, mai vorbesc cu mine. De plec, Pleacă. accesează, intră și profană, intră înăuntru meu, mi-a cunoașterea, pleacă, invadează. Nu-mi place de ei. Își bagă mâna înăuntru meu. A mea e esența.
și o studiezi, zic ei. Care este prima amintire sau senzație pe care dorești să ne împărtășești? Din corp. De a fi în viață, de a respira, de a simți totul, de sub picioare, sub talpă, ca un ecou, să faci o hartă mentală prin pasul tău, asemenea liliacului, dar prin prezența ta. Hartă mentală. Ne poți spune mai multe? Adică să cuprinzi cu mintea ta tot ce este lume, prin pasul tău. Pasul O, tău simte tot ce este în împrejurime. Și în momentul în care simți simțul tău, creează mintea ta. o privire mai globală la ceea ce vrei să faci, nu? Da. Cu toate legăturile, cu toate... Cum să mișcă lucrurile? Da. Care sunt rostul lor? Mecanica lor. De unde izvorăște cea dintâi scânteie a unei idei noi pentru tine? Din mediul înconjurător. Mereu. Din ce a creat Dumnezeu. Creator. Ce-o fi? Cred în esență, nu cred în zei. Totul ce te înconjoară te inspiră. Da, clar, pe tine nu. Da, Pe cine nu inspiră? Astea sunt valorile care ar trebui să fie promovate dacă nu sunt acolo unde sunteți voi. Ce-ți înaltă spiritul, ce frumos. Există frumos și în urât, da, nu toți îl doar ca observă. cunoaștere. Da, cunoașterea, faptul că tu te uiți într-un fel, îl urățești sau îl înfrumusețezi. Îl descoperi, înlături ceea ce îl acoperă, îl blochează, îl... Da, strat cu strat, da. Ce-au pus alții, ce-au pus alți zei, alți creatori. Pe absolut, cum zici tu. Cum arăți legătura dintre toate lucrurile într-un mod pe care limba noastră le-ar putea descrie? Nu te-am auzit. Cum sunt, care sunt legăturile dintre toate lucrurile? Dar răspunde așa sau descrie în așa mod că, pentru a le putea percepe mai bine, mai clar. Referi la energie. Cu toate sunt același material. Da, Păi, asta e răspunsul. Legătura e totdeauna energie. E același material. din ce Poate cauză? fi doar diferită ca iluzii dacă pictezi, dacă sculptezi, dacă creionezi, dacă scrii, dacă o dansezi, dacă o interpretezi. Din ce cauză nu putem această legătură tot timpul găsi, developa? O găsi. O developăm, cum să nu. O găsim, chiar dacă pare
iluzii, chiar dacă pare ascunsă, ea are un rol. Cel puțin eu asta am învățat. Că mereu, cât am căutat mai mult, cât am găsit mai mult răspuns. Cât am căutat, m-am uitat să redau mai bine o percepție, o realitate. Am găsit. C- Părea că e în gând întunecat, că nu găsesc, dar am găsit, fiindcă este acolo. Cel ce bate, acelui se va deschide. Într-un fel, da, mai creștinește, dar da. Ce întrebare te frământă cel mai mult și la care nu ai găsit răspunsul până când? În viața de Leonardo. Avea mai mult. Vreau să zbor, dar nu neapărat să zbor, ci să pricep cum să învărt lucrurile în mai mare, dincolo de noi, dincolo de porta cerească. Cum e spirala. Vreau să percep dincolo de meleaguri, de pământ. Doar pentru a lărgi orizontul? Ca să mă simt totul într-un fel. Mai liber. Da. Dar îmi plăcea să mă uit și în jos. Și atunci eram mai stăpân. Știam că dacă mă uit în jos, dacă mă uit la lucrurile mărunte, cum zboară un porumbel, cum este o creangă, o să descoper lucrurile mai mari. Așa că făceam mereu tot ce aveam în fața mea. Prindeam un fier și trăgeam de el. Mereu inspirația venea în felul ăsta. Și mă duceam mai încolo. Descopereai și alte fațete ale adevărului, nu? Da, poți să zici așa. Numai că când ești acolo, nu vezi că pe ansamblu și că nu vezi că umbli după un fără să zicem, un aspect. Doar Vedem, dar, simțeam, vreau, îmi făcea plăcere, descopeream. Eram în ve- moment. vedeam, dar nu percepem, da? Așa. Care este taina transformării dintre observație și invenție? Asta am încercat și o să descoper în toate. De asta zic că mi-ar fi plăcut să fac cu mâna ce puteam face cu mintea. Să fac direct în aer. Da, n-ai minte. Mintea e într-o lume mai plastică decât mâna, nu? Da, nu se supune aceleași reguli. Te duci cu mintea, te duci. Mâna e limitată într-un fel. Ești limitat de lucrători, ești limitat de materiale, de observator, să aibă aceeași viziune, să împărtășească, să aștepți un comision. Detalii. Cum ai descrie dansul dintre lumină și umbră unui ochi care nu le-a văzut niciodată? Mm. Păi tu ai înăuntru tău lumină și umbră. Cel puțin așa simțim aici ca om. Dualitatea. Da. Două flăcări, două ape. Știi, și aerul și apa, e de fapt sunt același lucru.
Dacă întorci invers linia orizontului, ți-ai putea da seama unde ești. Nu ți-ai putea da seama. Știi că e ud doar prin aer, prin absență sau... Nu, prin dualitate. Vibrații, dar alt nivel vibrațional, da? Secvenție, da. Noțiunea de faptul că folosești vibrații. Tu îmi spui ce este o vibrație, dar noi nu avem noțiunea de vibrație. Aveam noțiunea de lut, de material, de energie, de material. Leonardo, unde se află punctul de întâlnire dintre știință și spiritualitate? E același. Știința, prin știință nu observi ce e în jur. Și spiritul tău, observi cu spiritul tău și observi ce e în spirit. E același lucru, doar simțuri diferite. Mm. Ele sunt împreună, doar fizică Le pare. desparte, da? Da, că dacă crezi în spirit, crezi și în fizică. De asta n-ai cum să observi ceva fără să fie în spirit. O pasăre are viață, un copac are viață, ce faci și tu are viață. Și cum să fie diferit. Vă deschid fereastra și dau la o parte, văd că voi sunteți împărțiți mai multe pe regiuni, continente diferite, credințe diferite. De-abia mai credeți în spirit, de-abia să știe cum se lucrează cu spiritul. Deși sunteți o biserică. Care este cea mai mare înțelepciune pe care ai învățat-o de la simplu act de a observa apa curgătoare? A observa nu e niciodată un simplu act. E felul tău de a fi, de a descoperi și în funcție de felul ăsta descoperi. Dar că schimbi felul, schimbi și ce descoperi. Apa curgătoare, forța. Ești tu, ești tot ce înconjoară, esența și viața. Sunt mai multe aspecte care se unesc, dar în general e forța care bate în piatră, care o modelează. O mișcă, o Da, transformă. și nu ține cont de niciun gând, de niciun factor exterior. Iar forța ea își face datoria. Curge. Se poate spune că înțelepciunea este, acea mare este forța de a mobiliza simțurile. Exact, tinerii. Da, exact. Îmi place. Îmi place. Înțelegi? Mai cheamă ca tine. Ce înseamnă pentru tine o viață trăită cu adevărat plină? Pentru lucrurile sociale. Și dacă ai făcut tot ce trebuia, când trebuia, la momentul cuvenit, dacă ți-ai chemat, ți-ai făcut menirea.
Dacă ai contribui cu ceva în spirit, dacă nu în societate, amprenta ta. Unii ar zice că nu contează, mie îmi place să cred că contează și simt că contează. Am modelat lumea asta prin ce viziune am avut eu. Și am încercat și pe alții să o vadă ca și cum ar fi prin ochii mei. Menirea ne-o putem schimba de-a lungul vieții? Ne-o putem percepe Unii și zic că da, schimba? eu n-am putut să mi-o schimb. Mi-a fost rânduit așa. Mi-a plăcut să fiu așa. Nu mi-a plăcut ce am suferit, dar mi-a plăcut ce am creat. Mi-a dat foc interior. Mi-a dat combustibil să ard. Am fost eu, creatorul meu. Deși știu ce zici tu. Mm, Sunt ceilalți care se joacă cu noi. Așa, suntem ca niște mingi. Ne denaturează menirea, nu? Sau ne dă, Sau ne-o dă? Ne-o impune. da. Știu că nu am acces mai încolo și știu că ar fi mai mult de atât. Suferințele sunt și ele niște forțe motorice care ne Da, ajută la da. evoluție? Nu e evoluția crea. Suferința te arde în interior, nu? Da. Nu simte ca o ardere. Ești tot bazin, tot piept, cap, tot ești o flacără. Și atunci timpul nu mai există. Arzi, alimentezi, susții. Devii tu, unul. Cum ai defini frumusețea într-un mod care să-i cuprindă toate formele, toate aspectele? Întreaga creație. Întreaga creație de aici. Deși știu că ar fi alta, eu o percep doar pe asta și o cunosc doar pe asta. Și atunci toate sunt frumoase. Fiindcă după ce se arde un lucru, începe un nou capitol, începe un nou proiect, începe o nouă viziune și o nouă căutare și mereu o căutare și entuziasm, fericire și îl descoperi pe toate. Ca o cărmuire frumoasă. Adică totul este o frumusețe pe care încercăm să o percepem, să ne apropiem mai mult de cunoașterea ei. Încercăm, dar trebuie. Ce viață poți să ai dacă nu te uiți la frumos? Nu că frumos, aici este, să simți. Esență. Ce legătură vezi între curiozitate și iubire? Niciuna? Dacă te referi la acea iubire, niciuna. Dacă te Mă referi la un refer, fel de entuziasm, a expansiune, atunci este același lucru. mă refer la divinitate, nu mă refer la
cea fizică. Divinitate, platitudine. Nu vorbești de zei ăștia alți, nu? Nu. Ăștia sunt ca niște muritori. Sunt Da. muritori, doar noi suntem cei care îi menținem în viață. Aparte prin credințele noastre, dar să țin deoparte dacă știi lucrul ăsta. Da, sunt aceleași. Dacă te referi la platitudine, expansiune, nu sunt separate. Curiozitatea și expansiunea, iubirea, acea iubire, aia nu are granițe. E, e fix acele momente, separă granițele și mentalul devine fizic, real. Care a fost cea mai semnificativă greșeală care te-a condus la cea mai mare descoperire? Greșeală în ghilimele. Mă plimbam în grădină și mă uitam la frunze. Și am ascultat doi care erau pe o bancă și împărtășeau iubirea. Da, el o vrăjea, o mințea. Pe de parte mi-am dat seama că totul e trecător. E vorba doar de a obține un lucru și de a merge mai departe. Că fiecare își face un program, obții un lucru, e un ciclu. Așa și eu, obținut un lucru, am mers mai departe. Fata respectivă putea la fel de bine să fie o fată sau un tablou, o idee, tehnică, un aspect. Și așa Același constituie, principiu. da, așa constituie un bărbat până în păsele albe pentru o femeie. Așa m-am dus și eu pentru pasiunea mea. Mi-am Cum dedicat este totul. sus, așa este și jos, nu? Mm. Da, dacă zici că acel Dumnezeu ar face pentru noi totul, că și iubești odraslele, da, dar n-am trăit să o văd și pe asta. Doar înăuntru nostru simțim lucrul ăsta, ca și cum am fi totul, am fi noi, acea esență, a fi copilul unit cu iubirea aia care ar însemna Dumnezeu, dar noi Dumnezeu. Ce secret neascuns despre natura umană ai descoperit în studiul tău asupra anatomiei? Despre mecanica lucrurilor, cum funcționează, cum se mișcă și ce rol are fiecare. Destul de simplu, dacă înțelegi un aspect, poți să-l faci și tu, poți să-l creezi. Numai că nu este limitat doar la observația unei păsări, a unui obiect, ci trebuie să observi totul ca întregime. Trebuie să observi aerul, trebuie să observi apă, trebuie să observi munții, natura și stradă pe stradă, ciclic, înțelegi diferite aspecte și mai bine o cunoaște și completează tabloul și durează, fiindcă e o călătorie personală și câteodată nu-mi place lucrul ăsta. Vreau mai repede. Ce sens ascuns se află în scrierea în oglindă? Te referi la substanțele din oglindă?
Te oferi la care oglindă te referi? La scrisul care l-ai făcut prin oglindă. Ales procese alchimice. Procese alchimice. Da. Nu-i tocmai o oglindă, e o suprafață. Mhm. Îmi poți spune mai multe despre acest proces alchimic? Parte da, pe parte nu. Este mai Ai o întorci pe partea cealaltă ca să vezi tot ce te interesează. Te întorci la partea cu nu ceea ce reflectă, Mhm. fiindcă mulți se pierd acolo. Te întorci la partea cealaltă. A fost un timp în care au venit mai mulți prin casă. Foarte mulți. Au venit la cenă, au venit, s-au așezat la masă. S-au discutat lucruri. Eu le-am testat. Pe partea au fost comisioane, pe partea le-am testat eu. Ce zici tu? Ar însemna să-ți spun de secretele mele, mai mult alchimice, de transumanță și de faptul că atunci am fost locuiți de doi. Atunci am avut pact. pact cu cine? Cu papa. A fost un pact impus, nu? Cu solicitat. Și dacă ne întoarcem la alchimizare, este un proces de a ne putea schimba punctul de vedere, de a ne privi din locul unde, unde noi privim spre noi, nu? În realitate, în realitate fiecare vede ce vrea în oglindă. Pe spate ar fi o bătaie a inimii, o bătaie a vieții. Dar tu când te uiți pe partea cealaltă, ești tu, ești ceea ce proiectezi. Ești alte creaturi, ești mai mult. Îți vezi doar internul tău. Da, ca să vezi cum percepe altul, trebuie să-i împrumuți conștiința. Este posibil? Da, cum au făcut și ceilalți profani, au intrat în mine. O fac și eu acum? Nu, ești lângă mine. Nu, a intrat în casa altuia. A intrat înăuntru, ca și cum face fata. Eu o să ne dar una e să-ți dea voie, una să nu-ți dea voie. Să vii așa, să calci totul în picioare. Ce metodă uitată de a vedea lumea ai dori să redescoperim? Totul. Primul rând, viziunea.
Nu aveți viziune, vă îndreptați care încotro. Liderii noștri aveau viziune. Făceau ceva. Mă puneam în folosul frumosului a societății, a lumii. Se bucura de lume. O făcea mai bună. Prin frumos. Știi că dacă ai o stare de spirit bună, o întreții, perpetuezi lucrul ăsta, se dezvoltă. Voi ce viziune aveți? Ce ideal aveți? Ce scări urcați? Are un sens? Nu are un sens? Lumea de astăzi nu-și poate focusa privirea la De ce? ceva. Din cauza că nu o luați alții? Ne scapă esența. Esența e voi. Nu? Posibil să vă scape. Că mă uit așa peste toți și unii parcă mai licăresc, unii nu. Cum auzi cântecele Universului și le trasezi în schițe și ecuații? Ca o inimă care bate. Ca un fir lung de care trage. Ca pe ceva ce e în fața ta și te duci după el. În mod natural. Vrăjit, probabil. Fiindcă nu vezi nimic altceva în fața ta. Ceva ce te inspiră și te face să nu mai vezi nimic pe lângă. Ca o foame sau ca o sete în continuu. Cum te concentrezi la sursa creativității pure, dincolo de sine? Eu nu prea mai conectat în felul ăsta, în sus. M-am conectat în mine. M-am uitat în sus prin mine. Priveam cerul, dar mereu mă simțeam aici. Acesta e Minte. secretul cel mare de a privi, de a căuta. Da, eu nu știam. Nu știam în termen, nu știam în... Îl simțeam. Că tot ce mi-e mare e diferit, puțin. Ce rol are visul și starea de a fi între somn și veche în procesul tău? Când poți să mai primești inspirație, când poți să vezi dintre lume, când poate ți se șoptește, când poți să vezi creaturi, când poți să vezi lumea zeilor. Deși nu-mi plăcea să dorm, când adormeam cu capul pe lemn, aveam vise prevestitoare, premoniții, aveam și viziuni. Aveam și viziunea unor locuri în cer depărtate.
Primeai răspunsurile la ceea ce te frământa Mai zi cu multe zi? întrebări. Mai multe întrebări. Păreau rezolvate mai multe întrebări. De asta apelam și la alte forțe din exterior. De asta mai cercetam, mai apelam, mai luam câte un comision în schimbul informațiilor. Colaboram cu alchimiști, colaboram cu călugări, colaboram în Constantinopol, mai mulți. Leonardo, este important să fie și comisionul? Trebuie să trăiești. Da. Trebuie să trăiești, trebuie să obții ceea ce vrei. Doar o parte dintr-un proces. Cum să-mi iau ceea ce îmi doresc dacă nu am bani? Sau dacă nu am patron? Dacă nu îmi dă el? Dacă nu câștig favorări? Nu e lucru frumos. Unii dansează pe sub masă și pe masă. Ce înțelegi prin conceptul de sfumato, aplicat nu doar în picturi, ci și în vieți? Astea sunt cele straturi mentale și sufletești pe care tu le pui ca să oferi o profunzime și pe care dacă le iei, descoperi esența. Dar dacă tu îl faci pe om să privească stradă după stradă, îi pui, îl pui la depărtare, o să apropie el, fiindcă pare că e intens, pare că e departe, Mhm. dar îl faci oarecum curios. Sfumatul te apropie. Da, îți dă altă percepție dinăuntru. Magnetismul Da, sporit. da, ca un vis, ca un vis care o poartă. Care se poate transforma în acțiune, în adevăr, Păi, dacă te întrebi asta, înseamnă că își face efectul. Bine, lucrurile pentru mine atunci ne dezvoltam de curiozitate pentru percepția mea. Eram destul de nebun în acțiunile mele și în obsesia mea. Era o idee așa ca un râs la ce ar putea să stârnească la cum mișcă înăuntru unei persoane efectul respectiv. Dar mai trebuiau studiate anumite aspecte ca să fie un lucru întreg. ce simbol ai ascuns la lucrarea Ultima Cină și îl poți dezvălui acum? Mai multe. Mai multe simboluri. Dar mai mult vorba de perspectivă. De perspectiva care este prin desen, perspectivă, dar și perspectiva care în momentul în care tu îți deschide ție o perspectivă lăuntrică. Fie că te uiți la scenă, fie că te uiți la ce te regăsești tu în fiecare dintre acei oameni. Fiecare personaj de acolo e un aspect al tău.
în 12 ceasuri. Dacă stai și te uiți, hai să vezi că te regăsești în fiecare. Fiecare emoție, fiecare aspect. Fiindcă nu e vorba de a-L descoperi pe Iisus, nu e vorba de a face o cină cea de taină, ceva pentru biserică, e vorba despre ceea ce aduce începutul în tine. Aplicăm fiecare rol al fiecărui personaj spre noi. Mhm. Da. Da, fiecare contribuie. Dacă știi să citești o lucrare de artă, dacă știi să te uiți de ce am pus culorile pe fiecare în felul în care am făcut-o, atunci îți explici mai multe, dar nu te privezi de lucrul ăsta, fiindcă înăuntru tău se formează legătura când tu descoperi aspectele, nu când ți le spune altul. Un om nu și explică lucrarea, te lasă o simți, fiindcă simbolurile sunt menite să-ți deschidă înăuntru tău, ție porți. Asta e scopul simbolului. Da, de-ați modifica ție percepția și spațiul din jur. Despre asta este vorba în lucrarea mea și altora, toți companionii mei, toți colegii mei. Leonardo, cine Da. spune surâsul sau zâmbetul misterios al Giocondei? Mm. După atâția ani, voi mai sunteți prinși acolo. Datorită ție, tu ești vinovatul. Mm. Nu eu, nu tocmai eu, fiindcă dacă n-aș fi observat la cineva surâsul, nu l-aș fi putut. Da, într-adevăr, noi Da, suntem vinovații. și am primit la rândul meu emoția și doar am redat-o ca o complicitate. Să creează în momentul în care te uiți la ea un fel de duplicare. Te transpui în ea, schimbi locul cu ea, cum își schimbă regele cu tura. Mi-ai dat o lecție foarte, foarte bună de a putea percepe. Nu? Și poți să faci așa cu fiecare. Cu fiecare om. Da, dacă iei omul ca operă de artă a lui, el este lucrarea lui. Natura, tot ce ne înconjoară. Da, pune-te în locul unui copac. Transformă-te în copac dacă vrei să-l percepi, nu? Da, Fii pește în apele și râului. învață să înnoți. Trăiește toate emoțiile lui. Așa e un proces de observație. Îl treci prin toate aspectele. A observa lumea asta, mecanica ei. Ce legătură telepatică aveai cu natura, cu păsările, râul?
copacii. Pe o parte ți-am răspuns acum, dar nu-i telepatică, e de a fi în întregime sau cât îți permit simțurile în momentul, fiindcă și dacă te duci lângă o apă în momentul în care ești supărat, ai să o percepi diferit. Și când te duci lângă ea, când ești fericit, iar se schimbă. Așa că te duci acolo, revii fiecare aspect. De asta, dacă unești toate artele, trăiești plenar. Atunci ne dăm seama că suntem și creație și creator. Da, Suntem în tot ce ne înconjoară și tot ce ne înconjoară este în noi. da. Ia artele ca pe brații a științei, pe cum să observi, prin ce simțuri și ce se poate face ca creator. Da. Paradoxul dintre uman și divin în Vitruvian. Cum îl poți explica? Păi deci ți lași explica. Pur și simplu să observările mele asupra umanului, asupra cum funcționează el. Fiindcă dacă înțelegi omul ca un mecanism, ca un ceas, știi să-l dezmembrezi, poți crea. Nu poți crea neapărat acum, dar înțelegi ce au vrut zeii. Îl desfaci, îl diseci. Îl transformi, fie că ai puterea asta. Mental poți să faci ce vrei. Te percepi pe sine însuți. Da, și unele dintre ale mele proiecte sunt în dezvoltare. Ca să pot să dau mai departe o iluzie, o inițiere, o profunzime, o observație profundă. Trebuie să observ mai multe rânduri. Omul e tot ce am studiat în mod constant, din El cauza că este sunt om. enigma cea mai mare. Da, cum pot eu ca om să fiu? Cum pot eu ca om să fac? Și creație și creator, nu? Ne Da, întoarcem iarăși la aceeași. da. Ce mesaj ai scriptat în Sfânta Ana pentru viitorii exploratori? Iarăși, uită-te la cum stă, pune-te tu în locul ei. Simte culoarea respectivă, ce efect are pe tine. Simte tot. Simte poziția, simte mișcarea.
Învață cum să fii. Nu știu, voi nu știți să priviți o lucrare. La noi se petrecea zile întregi, luni întregi, ani întregi privind un lucru, înțelegându voi cât timp observați, cât timp acordați unei observări. Secunde. Prea multă informație pentru a acorda mai mult timp observării, spiritul de a observa. Nu-i așa? Numai dacă nu-ți faci timp. E mult, nu ai prea multă informație la voi, e haos, zgomot. Haos. Că e aceeași repetitivă, e o bandă. Sunt lucruri repetitive la voi. Sunt aceleași. Și dacă vorbim despre haos, cum ai defini haosul creativ în minte? Păi, ca și liniștea dinaintea furtunii. Ca și cum când te uiți la o ploaie și vezi cum picăturile toate cad în apă. Se reflectă, se răspândește unda și toate se intercalează. Toate au sens. Fiecare picătură intră în apă. Haos și haosul ține de guvernarea cerului, a zeilor, a aspectelor cerești, care ne fac pe noi, ne alchimizează, ne modelează, ne folosesc pe noi ca lot. Ce ritual secret al zorilor ai practicat pentru inspirație? Mai mult de atât, noi numai vorba de a observa lumina sub diferite aspecte. Că mă uitam în lumânare, mă uitam în foc noaptea, mă uitam la cum se schimbă umbra, forma, Era cum necesar să culoarea, vorbești cu focul? cu toate aspectele lui, și cu cerul, și cu soarele, în fiecare oră și ceas a ei, a zilei, a nopții, și lumina lunii. Dar lumina caldă, lumina are altceva, lumina armonioasă. Lumina armonioasă ar fi ca și percepția noastră. A rămas o invenție neterminată? Multe, am multe, foarte multe, am lucrat multe. Neterminate începute în cap, pe hârtie, comisioane. Am multe. Dar acum parcă nici nu mai pasă de ele. Mă simt detașat. Așa de viața mea mă simt detașat. Ce instrument neobișnuit din atelierul tău ți-a atras atenția mai mult? Ce mi-a provocat mai multe nopți nedormite, te referi? Da. Nu mai multe.
mai mult, în primul rând, cum să măsor tot ce este. Nu pot să-ți vorbesc de un singur aspect fără să nu le ating pe toate, fiindcă toate sunt intercalate, toate sunt legate. Este un Mereu. instrument unic al creativității. Percepția mea întotdeauna este cum să o modific, cum să o măsor, cum să o modelez, cum să o dau mai bine, cum să fie de folos, cum să o îmbunătățesc. Nu e vorba despre un obiect în sine, un tablou, un lemn, nu este de fizic vorba. Fiindcă în fizic, în momentul în care tu ai făcut-o mental, apare. Și dacă mental ai totul făcut, ai toată percepția pusă, șurub cu șurub, mai ușor. Lucrurile sunt lăsate în urmă. Ceea ce e cu tine, ceea ce percepi. Leonardo, ce sfat ai da părintelui care își dorește să nutrească spiritul creativ al copilului său? Voi spuneți creativ, voi faceți artele ca ceva ce e separat de a trăi, dar e însăși modalitatea de a trăi, e o viziune, un fel, nu e ceva special, separat, ci ceva ce ar trebui să fie în toți, peste tot. O societate bazată pe modul de a observa mai plenar, prin dedicație și prin trudă. Cum putem redescoperi proporția divină în modul în care construim societățile noastre? Trebuie să mă uit peste voi. Locurile noastre încă sunt acolo. Majoritatea dintre ele. În schimb de cum să văd că în schimb de cum, în funcție de cum s-a schimbat mentalul, s-a schimbat și lumea. Veți face o altă renaștere. Ar fi cam timpul potrivit pentru voi să vă stabiliți unele valori a societății și structură pe valoare. Pe urmă se duce singură. Vine, se adună. Proporția de aur e vorba dinăuntru tău. Ai ritmul pe care îl simți. Dacă nu ești în armonie cu tine, ești în haos și atunci asculti tot zgomotul ăla, nu te mai auzi pe tine. N-ai o ureche interioară dezvoltată. Nu ți-ai hrănit spiritul. Multe, dar e nevoie de mai mulți oameni. Și noi, în afara ariei mele, eu sunt un aspect. Mi-mi place să fac anumite lucruri. Nu se dezvolt civilizații. Și totuși, care este secretul proporției divine în perceperea noastră? Cum să-ți explic? Fiindcă e vorba de a simți. De a privi cu sufletul la tot Da, și nu cu ochii fizici, nu? da.
Cum să-i faci o ecuație dacă tu nu știi să calculezi? Pas cu pas descoperi. Înveți să te uiți la lucruri în armonie, devii cu tine în armonie. Că totul e viață. Emoția de bucurie îți poate da semn că percepi armonios Te referi acel, la chicotul copilului? da, Ca să uite, le-au descoperit un gândac? da. Da, ăla da. Aici trebuie. Cum sare el așa în sus. Și cum vine la tine să-ți arate ce-a descoperit. Și nu te lasă în pace. Păi nu te uiți și tu acolo. Te învață să percepi și tu, Exact. dar noi nu înțelegem asta. Nu înțelegi, aia e lucru esențial, dar fiecare aspect ești tu. Te duci, observi când ești trist, vezi altceva, când ești fericit, vezi altceva. E un întreg, un ciclu, dar mereu ajungi la copil. Ce iluzia separării dintre om și natură trebuie să depășim cu urgență noi? Voi. Păi nu știu ce faceți voi. Ce conflicte aveți cu natura? De ce aveți conflicte cu natura? Nu ea vă susține? Sunteți în conflict cu voi? Altfel nu pricep de ce ați avea. Cu natura voastră nu știți cine sunteți. Da. Cel mai mare conflict este cu noi înșine. Păi de ce ați defrișat păduri? Nu știu. Înțeleg că sunteți mai avansați. Avansat și în rău, Da, în haos, în haos. în zgomot. Și totuși, care este cel mai simplu, dar cel mai profund exercițiu de observație pe care ne l-ai putea oferi acum? Ar trebui să-mi deschid o școală. Cel mai simplu exercițiu e să pui mâna și să măsori tot. Matematic. Proporțional, în raport unul cu altul. Pur și simplu, observă, măsoară. Cât e în stânga, cât e în dreapta, cât e în sus, cât e în profunzime. Matematic tot. Ce întrebare, o ultimă întrebare, care ar trebui să ți-o dau, dar n-am făcut-o încă? Mm? Da, îmi plac întrebările astea. Bine, o să-ți răspund.
Uită-te puțin mai încolo, uită-te pe timpul meu, ala frații mei, nu frații fizici, frații cei ca mine și relația lor, nu că biserica. Uită-te la cum a mănuit puterea pe noi, ca persoane, să ca pe unelte. Este un exemplu de a face o societate. Nu ți-am oferit o întrebare, ți-am oferit niște răspunsuri, niște puncte. Am înțeles multe. Da. Și totuși, ce mesaj de încurajare ai dori să le lași pentru toți exploratorii, artiștii și oameni de știință din lumea asta, din viitor, pentru tine? Știi, nu sunt neapărat o persoană bună, nu mă consider o persoană bună și nici nu vreau să fiu o persoană bună. Pe mine mă interesează lucrurile mele, trăirile mele. Să las mesaj pentru o altă epocă, nu știu nici totul despre ea. Urmașilor, celor care mă descoperă pe mine, ei fac o călătorie mai personală. Mă observă pe mine cum am observat eu o broască. Mă disecă și pe mine, fiindcă ei au nevoie de anumită cunoaștere. Nu trebuie să le dau eu mesajul în simțuri. Totuși, aș vrea, Leonardo, să te întreb dacă am fost un oaspete pentru tine, atent Da, și bunvoit. ai fost și în fizică, ai venit la mine. Ne-am cunoscut, Da, îmi poți spune câteva cuvinte despre mine, despre noi. erai tot bărbat, ai venit. Am făcut schimb de niște flacoane, de niște substanțe. Mă ajutai, aveam nevoie pe anumite cadavre să le studiez și tu ai venit și mi-ai dat studiile tale, nu de cadavre, de alte observații. Și mi-ai dat niște substanțe care m-au ajutat pe mine. Am discutat câteva ore, erai negustor. Negustor al, cu alchimia. Erai între doctor, între... Văd că acum la voi sunt separate. Atunci erau toate la un loc. Studiai alchimia, studiai matematica, studiai medicina. Erau toate parte din observarea studiului a întregului. Dar erai mai mult negustor. Trebuia să fii negustor, fiindcă altfel nu aveai informații. Mă bucur foarte mult că ne-am cunoscut, ne Și mie, cunoaștem și îmi doresc să ne mai cunoaștem, să ne mai revedem. probabil că o vom face. Leonardo, cu toată stima față de tine, îți mulțumesc mult Și am stimă față tine, băiete. că ai fost atât de bun și mi-ai răspuns la toate întrebările, chiar și poate la careva care au fost mai puțin așteptate, dar le-ai răspuns la toate. Îți mulțumesc mult și îți doresc toate cele bune și evoluție cât mai înaltă. Toate bune!
Pe curând. Pe curând. Lasă-mă la 3 cu domnișoara. Bine. 1, 2, 3. Cristina, deconectează-te. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot la 3, 1, 2, 3. Și pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complectrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai venit, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și descoperire au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!